36 de ani, da? De unde sunteți? Slatina. Slatina. În seara zile de 10-8-2007, în jurul orelor 20-30, domnul conducător auto a fost depistat la acest autoturist în timp ce se deplasa pe drumul comunal din Catea Milcos. A fost oprit pentru control. A încercat să ne dea date false, dar în final a cooperat cu organele de poliție și a declarat verbal că nu posedă permis de conducere și că se numește altfel decât ce a declarat dânsul. Vă întreb în prezența dânsului, cum vă numiți? Păzescu Daniel. Păzescu Daniel, da. Poți să-i dați permis de conducere? Nu, încă am predisat. La dumneavoastră aveam pretenție că cât de cât cunoașteți legea și știți ce înseamnă să conduceți pe drumul publice fără permis de conducere. Ne pare rău să mergem la bază să conduceți documentele necesare. În primele 3 ore ale acțiunii, agenții de poliție rutieră au aplicat un număr de 10 sancțiuni contravenționale și au fost depistate două persoane care nu posedă permis de conducere, care conduceau autovehicule, respectiv pe strada Banului și în comuna Milcov. Urmează să întocmim actele premergătoare pentru comiterea infracțiunii de conducere fără permis pe drumurile publice.